Bună dimineața! Bună dimineața! Dragi urmăritori, vă luăm cu noi într-o nouă excursie. Ne-am pornit prin Europa. Haideți cu noi să vedeți pe unde circulăm. Din păcate e o vreme foarte urâtă afară, e ceață. Am pornit spre Oradea și vom testa prima graniță liberă spre Schengen. Ne apropiem de Oradea și aici primăvara începe să-și arete primele semne. Copacii sunt frumos înfloriți și în multe locuri am văzut și magnoliile înflorite. Suntem în Oradea și aici atmosfera este minunată. Am lăsat Oradea în urmă, acum rulăm pe drumul Expres 16 și ne îndreptăm spre autostrada Transilvania, spre A3, ca să ieșim din țară pe la Vama Borș. Și suntem pe autostradă. Deci aici era cândva Vama. Acum nu ne mai oprim, traversăm frumos. Să vedem. Liber, verde. Nu e nimeni. Da, chiar nimeni. Gata. Și am părăsit Vama Borș și am ajuns în Ungaria. Aici avem un pic de traversat și ne vedem mai încolo. Și suntem pe autostradă, ne apropiem de Debrecen. Până aici am trecut doar peste câmpii, acum am ajuns la primul oraș. Nu o să intrăm în oraș, ci vom continua drumul pe autostradă. Mergem mai departe spre Miskolc. Am lăsat localitatea Miskolc în urmă, am trecut de pe o autostradă pe alta, non-stop am venit pe autostradă și acum ne îndreptăm spre nordul Ungariei și au apărut deja primii munți. Am părăsit câmpiile și aici, uitați, se schimbă și relieful. Ne-am oprit aici în parcare, dar e un vânt îngrozitor. Trecem prin satele din Ungaria, micuțe și drăguțe. Și tocmai am trecut în Slovacia. Nici n-am sesizat, a fost doar o mică tablă și nimic altceva. Deci am ajuns în Slovacia. Oficial pentru mine este a noua țară vizitată. Și prin Slovacia o să trecem doar, dar abia aștept să ajungem în Munții Tatra.
Acum traversăm localitatea Kosice, prima localitate întâlnită de noi pe drum în Slovacia. Nu e un oraș micuț deloc, dar se întinde pe o suprafață destul de mare, cât văd eu. În față sunt multe blocuri. Suntem pe autostradă în Slovacia. Drumurile sunt foarte bune, peisajele sunt minunate, sunt munți, a ieșit și soarele în sfârșit, deși afară sunt numai 2 grade, dar totul în jur este superb. Și intrăm din nou într-un tunel. Am mai fost într-unul, dar l-am pierdut filmarea. Nu contează, că și ăsta e la fel de frumos. Celălalt era și mai frumos. Cu trotuar pentru pietoni, 2 benzi de circulație. Și destul de lung. Wow, nu se mai termină. Și am ajuns totuși la capătul tunelului. Dar, într-adevăr, a fost de câțiva kilometri. Se vede cetatea de mai aproape. Eu nu știu, cred că e cetate. Cetate. Așa-i? Ne apropiem iarăși de un tunel, da, 600 de metri. Ăsta cum arată. Ăsta îi mai mare. E perfect rotund și e mai șmecher. Arată foarte bine. E mai scurt, dar e mai frumos. Gata, am ieșit și din al 3-lea tunel. După cum observ, cred că trecem printr-o mică stațiune. Drumul se numește Tatranska, deci probabil legat de munții Tatra. E foarte drăguț pe aici, prin împrejurimi. Uite, vila, orhidea, Tatra Golf. Aia, da. Aici sunt foarte multe căbănuțe de lemn. E plin aici. Peisaj de iarnă. Multe cabane, nu se văd bine, dar aici după copaci e plin de cabane. Uite, aici avem o tablă. Galeria Lomnica. Peste 600 de metri, mergeți
Uite aici, pensiuni, hotel-restaurant. Tatranec hotel-restaurant. Deci suntem în Munții Tatra. Peisaj minunat cu brazi mulți, zăpadă. Deci e iarnă în Munții Tatra. Mă bucur că am ajuns și în acești munți. Am auzit de mulți ani de Munții Tatra, de schi în Munții Tatra, de Zacopane, dar n-am ajuns niciodată. Încă nu suntem la altitudine foarte mare și nici nu cred că o să urcăm pe vârfuri de data asta, pentru că suntem doar în trecere. Dar e frumos. Tatranska Cotlina. Că suntem într-un tunel. Da. Tunel natural. Aici multe pensiuni, multe cazări, hoteluri. În stânga, pistă de biciclete. Da. E și marcată pista de biciclete. E o stațiune montană aici, clar. Nu știu, aș fi curioasă unde sunt pârtiile de schi. Da, altă dată. Suntem în inima munților și au început să apară și pârtiile de schi. Mai înainte am lăsat în urmă, în dreapta era un drum care ducea la un telescaun și iarăși, fără să sesizăm, am intrat în următoarea țară, în Polonia, a 10-a țară de pe lista mea. Nici în Polonia n-am fost încă. Și continuă munții la fel de înzăpeziți și frumoși. Nici n-am sesizat când am trecut dintr-o țară în alta. Atmosfera e exact la fel. Uite, brazi, zăpadă. Munți, aer curat, frig, minus 3 grade. Uite telescaun. Pârtii de schi. Suntem tot într-o stațiune montană. Da, aici sunt mult mai multe pensiuni. Sunt foarte multe, una lângă cealaltă. Zavratski Resort. Tatra Beach. Ce înălțate sunt toate casele. Sunt ascuțite. Vai, de mare e stațiunea asta. Sunt interesante satele aici. Și într-un târziu am ajuns la destinația noastră finală pentru această zi, în Polonia, la Oświęcim. Pentru cei care știți, aici se află cel mai mare lagăr nazist de la Auschwitz-Birkenau, pe care o să-l vizităm mâine.
Și acum ne îndreptăm spre cazarea noastră să vedem cum reușim să o preluăm. Deci am sosit. Am ajuns, ne-am preluat camera și e un apartament foarte frumos. Aici avem bucătăria cu dita mai televizorul, bucătăria cu toate dotările. Aici e Shani. Ne admiră, ne privește, holul. Haideți să vă arăt și baia. Curățenie deplină, duș. Hai să ne vedem. Aici sunt și eu. Baia, toaleta, chiuveta. Avem aici toate accesoriile necesare. Și mergem mai departe. Și asta este camera. E foarte drăguță. Pat dublu, mare. Și aici copilașii și-au luat locul frumos. Avem și o canapea extensibilă. Dacă micuții nu o să încapă acolo în căruciorul pentru copii, pot să-i culc aici pe canapea. Și Shani ne urmărește. Și asta este. Pentru ziua de astăzi s-a încheiat activitatea. Așa, și ne vedem mâine. Bye!